Bună seara, vrăți nutritori! Mi hrsesc mult că ne vedem iara la Alte Modeti. Și azi avem una oaspită mult interesantă și care are multe lucruri să ne primitosească. O oaspită Maria Cacendoni Budeș. Maria Samintă Costanța, biții studii juridici, tu idiul KSB, și tora este director juridic la Raja SA. Ama mult vreau să întreb și partea cu minarea ei tu lumea armânească, care fu mult de simasi, va să zburăm de faptul că fu mult minată tu andrizarea tiprotawara eventului de Ziua Națională a Armânilor, Costanța, și Andreazii și de mult chiro una emisie la Radio Costanța, care scleamă Părinteasca de Mândari, arădată și emisii pe TV, pe limba armânească, și acest lucru este mult umșat și mult uzorit adrari, maxus la noi. Așa că testa lipsește să știm mai multe și să-i hristusim. Maria Ghineviniș. Gini vaflai știmini este harau mari, ta siu tora seara cu voi, ta slăzățem un zbor să fie armonesc cu armânilor ținămutrescu și mai mult că aistă stămână este în plină tiharau din noi, te-ațea irtosim Ziua Națională a Armânilor. Este harau te-ațea că poate înapoi cu mulți ani, nu ne minduiam că va să ajungem tu anul 2012, ne adunăm din nou, să zburăm, sim cam mulță, sim tu numir și să spunem mai și pe una boație, poate mai isihă, trămulțani, zbânează armâna mea și va să spun torată acorhită trămulțani, zbânează armâna mea și câțe nu, eu care hiu tot na așa hârcoapul, așa cum ziceți și voi, hiu sigura că și peste 40 de ani poate va n-andămusima oați. Eu cam amoași, voi cam tineri, va sibu mult umșat și lipsește să avem nădie că lucrurile astea va ducă minte. Ați vrut și așa tu acurhită de mine, a spuse și că a dar și ațea, cum îți zic așa, când ați vrut iau alta cu tine și vrei să afli cam mai multe de mine, poate doar ați cap tu iertare, să zici ți să spun de mine, m-ați vrei să afli treabă. Tu chirolul de soni nu fu cam așa, poate puteam să fțem cam mai multe tarmâname și asta ați vrut cu tine tora, știi? Entuziasmul acel care era tu ani atiniram ei nu vzi. L-avem și luam tu suflet, ama poate chirolul nu-i dai zâni să dar ahâti câte voi o tifara mea, tifara tu care mi-amintai, tifara ti care hiu multul pirifanul și nu sunt zboare mări, să știți, asta o duchesc cu și eu sigura că ațiții mi cunosc, știu că ați vrăz cu multul de aliciatora, him tot ziua când iurtusim Ziua Națională. Și mi-nduiam zilele astea cum acurhim noi să îndrițem Ziua Națională tu România. Și mi-mintuiam, să aveam tora anii, ți aveam atunci când îmi amisticai tu lucrul armânescu, vă puteam să adunăm ahăța oameni și să spunem așa isi, fără niciun sinfer, mai sinferul armânescu, iniți, haideți, și noi avem un ziua, și urtusim mai este Ziua Națională. Nu știu, poate că da, poate că nu, poate că și vreo Dumnezeu, am tot aici poți să dă pirmifa și tu ghilimele, a curhit de tu năvreare fără niciun sinfer. Mai sinferul să spunem că și noi him una mileti. Și ne aduc aminte, să știi că mine pot să zbrăsc cu așa ți fără să mi dărâsesc. Mi hârsesc că cu aesta hurhiș, că așa astea ai dichi. Lipsește să-ți-am mulți ani. Eu vin luni la birou, eu lucrez și bine, eu mult onia la birou, că mi-are care tahina să lucrez cam multul și in apirește și eu in cât lucru și când mi-adunai cu soții, le spui, azi este ziua noastră națională, este ziua mea națională. Lipsește să-mi spuneți rămulțani și să-mi petrițeți acasă, că voi și urtusesc cu azi. Și ea râdeau că eu tot
poate nu fac multe lucruri. Am mai este, spun tot, na, mini hiu armână, mini am o identitate a Horghea, mini băneț armânești, mini zbrăsc cu armânești, nu ni astea și ni s-a zbrăsc cu vârnu armânești, mă astea adun cu vâr armân și ninga mini sibă un alt om de alt mileti în caftul iertari și negma de parte cu zborul, de că este asti limba mea, mi-a chicăsesc cu multul ghini cu sosul al meu. Adrași multul ghini ca hurhiș cu asta, că așa este, lipsește să zicem că țigini că ne adunăm iar așa noi estu tu de adun și că putem, maxus că fuși pandemia, ți Alexini am lucrurile și tora când atât isturnară la cum ea stigini sibă și de asta vreau să te întreb. Tața că zvedi vrarea ta armânami și știi limbă că zburăști ahătăm și zvedi că ești om de radio. Și de asta vreau să te întreb să hurhim de la prota oară când o să iortusi ziua armânilor României. Voi simțiți niheam când o fu, cum fu și cum fați voi copus de adunat ahântă lumii de adun. Sibă toată lumea de adun, să aibă ideea asta tot centru. Mutrea, poate Dumnezeu mi va pe mine, nu știu. Mine crescuit una femeie să fie armânească. Crescui numai și cu mama și cu tata și cu fratele și cu sora, m-a crescuit cu Maia, cu Paplu, cu Lali, cu surinea mea, cei trei care mi vreau mult și eram ațea singura feată ți vine după mulți ficiori. Crescui cu surinea al tata, crescui cu frații al pap, eram și un taifă mare și mi-aduc tot în aminte când adunam de Paște, de Crăciun, de toate sărbătorile, de sâmbătă, dumănică, când făcea mai apite și era și mare harau tu casa mea. Și mine crescui cu harau ai statul suflet. Cum îți zic, nu crescui cu pirmit al pap, care pirmitusea ca fioară, eu să amintă cum vin răcătii tricură. Istoric nu știa multe lucruri. Mama mea dascaliță de română și eu mult chirofui cârtită pe ea, te-ațea că nu mi băgăți de văsesc cu multul tiar mâini. Ea mărata nu avea niciun căbate, că acei ani a comunismului, nici ei nu aveau atâtea hăbări legate de istoria armenilor și cărți tipusite. Mine feci liceul Colegiul Național Constanța Pedagogic. Eu dascaliță, prota mea zănat, ea de dascaliță. De ți? Dascaliță de ți? Dascaliță de ficiuriț. Yeah. De ficiuriț. Și eram la liceu și dignisita cântătoare Sirma Granzulea adrăună parei de cântători la liceul pedagogic de fete. Eu am isticat aneiau care oameni și mi-am mestic tu oameni. Nu știu cât se miroși pe mine Sirma Granzulea, tu este parei de cântători, că mine n-am boați. Mine nu știu cântul. Mi-am gândit că Sirma vidu că am duchearea și vreare și eu cu sumarâsul pe budză torna, va o întrebăroară când v-am adun cu ea, când v-a să arăs cu ea, ți o feați smia tu este parei. Cu este parei, tu anul în 1990 vzim Machedonii. Neasim Struga. Cu asta apuhi îl cunoscui Alexandru Gica, îl cunoscui Iatur Lupiceava, o cunoscui Maria Pariza, care Maria Pariza Timini are un simasia Horghea tot sufletul al meu, tațea că ea indisclisi calea ghivăsarea te armânami și vă spun cum. Și eram toaestă mare parei de 40-50 de oameni tu Machedonii. Parea de cântători, noi, parea eram zate de fete, nu pare aveam ficior tu parei, mai și Steriana Răuți cânta cu armonica. Când ajunsim tu Machedonii, era ziua națională a armânilor. N-aveam avut să vârnăoară că Armânia una ziua națională. Nici nu știam. Aveam atunci 18 ani. Și îmi se părea ca una tamă, ca una fantasmă. Nu știam cum seau tutea este ducheri care mi-a pitruseau și nu le achicăseam tute din oară. Ții cu oamenii aici, că ți-a zbrăm tot una limbă, n-achicăsim. N-achicăseam, că țemii mutreau mine și alan tifeate de parei, când azbram armâneaștea și chischin, cum știm așa de ghine armâneaști, cântăm armâneaști, îi vidui că plângeau tu sală, era propriul a meu spectacol, e propriul eventul și zic, eu armânii plângeau.
Era prota oară poate când ascultai de Alicia live părintească dimândarii. Și a chicăsică este imnul la nostru. Atunci cum să vă zic, timini, una mușuteața Horghea, ațea oară când mi-a petrusiră ducherele. La ducherți nu le-a chicăsea mult ghini. Și vine acasă și fui mult cârtită pe mama și a spus, nu știu cum îți faci, că îmi dădeșa câtea cărți îți vibăsesc cu pânătora, tu ți vruștini, ama nu știu ceva de soia mea, nu știu ceva de armâini. Știam maști permifile al pap, tu te permifile al pap, de sear, de sărună, cum vinără, cum și-a lăsat aclotitut, cum fură oameni, ți trunduiți și oameni ciulduiți de bană. Ama ca fioară o luară de pe supăr și dus răninti și araninti și ea ca nouă nădea de răprăxii buni și ducheara ei satifară. Și vine acasă și o cunoscui Maria Pariza, va vintorno Maria Pariza, te-ațea că o portul mult tu suflet, o cunoscui Maria Pariza atunțați, nu știu cum, și eu mi-a lichid ea nehea mașiții și ea lucra la biblioteca de Țcăsăbă, biblioteca noastră mare de Țcăsăbă, lui Constanța, și pot să vă spun că de atunci mine nețeam la bibliotecă și luam cărți de la Maria. Și Haristosescu pe este cali, că atunci prota oară băgai mâna pe revisti vecli, Frăția într-o dreptate, lui Nina, Graiul Armănescu, tuta este cărți, revisti vechi armănești, eu mine puteam să ghibăsesc cu multe lucruri și de apoi Maria indea și revistele Camanale, care aveau ieșit Phoenix, revista ți ieșea Freiburg, Zborul la nostru și alte multe revisti. Și de atunci s-a prins în mine și una duchiari, aveam multe întrebări, câftam apandisii, intrai tu lumea asta armânească, ți uvidui că este împărțită tu multe cu măți și de apoi an de an ești o Macedonie, ca fiam. Eram un an tu Macedonie cu Aurica Piha și dăm 2 săptămâni acolo, de Ilinden, tu n-au 6, n-au 7, nu știu, poți văză că luai toate horile la rând armânești și mi-adunai cu mulți oameni, am mulți soți tu Macedonie și nu va la greșesc să aduc aminte oații la limita Guda și Santa Gica și tu soția mea din Macedonie, ați țină vetora întâlniciuni multe și Steri Tugear și Pap Nasi, Dumnezeu să-l iartă. Ne luau și ne primnau pe hor și aveau angătanti noi și ne arătau casa țelui și biserica de Bitolea și sfeații Crușova și cum fu Ilinden cu Pituguli și tuta este amușutăți armânește, tuta este cultură, tuta este istorie, mine nu știam. N-au dat 6 iara la Ziua Națională tu Macedonie, n-au dat 7 iara la Ziua Națională și cafea la Ziua Națională. Ea că vine anul 1999 și nu știu cum Dumnezeu mi-a sunat domnul Beca, țitora este prezidentul la culcarea de Constanța cu domnul Samara și zisiră vrem să adrăm un event de Ziua Națională, ama nu știm cum să o adrăm, hai să ne adunăm niheamă. Eu eram acea feată, ți-a curhit tot cu Maria Pariza, din 97 să îndreg emisia părintească de mândare la Radio Constanța. Și eram mult amestecată peste tot. Eu aveam că este o adunare armânească, mine eram acloții. Poți vă zic că părinții mei atunci își băgau și întrebări, ți faci cu fata asta, îți duci mași cu oameni trecuți, tot n-ai este parei de oameni mult mai mări ca ea, mine eram student atunci, și spuși, mine va să iau tu mână asta, îndamă și va o andriță. Nu mi duiam atunci ți va să facă tot acest lucru. Eram cu una parei de tineri, țitora toți sunt cu joburi bune, ca zic, și să ne găsească toți, oameni ți-am vițară. Aveam tu minte și mine atunci să îndreg un suțat armânească ca să putem să discuțăm niheamă căiurile. Și mi-adunai cu domnul Garofil, cum îndusea cartea română de adun cu Tiberiu Cunia și asculteau multe cărți atunci, Constanța și cu domnul Samara și le spus și lăsați-mi primitul 3-4 zile, vă adun oamenii. Știți cum adunăm oamenii la Casa de Cultură de Constanța? Adunăm peste 800 de oameni cu cartea de telefon, cu telefonul la țelții, aveam toți, n-aveam mobili, și luam cartea de telefon pe grami, ajungeam la A,
vedeam un nume armânească, dădeam telefon. Ți-am hiscălisiți mâinii la Ziua Națională a Armânilor, va fi un mare spectacol armânesc la Casa de Cultură de Constanța. Vezi ce înseamnă tinirea mea și duchearea? Nu era ceva regizat dinainte, nu știam ceva să facă. Și ajungem la toată sala atunci și te duchi mine Macedonie cu ai înapoi, duchirea armâinii să adunarea cloții și noi toți de adun și ne-aduc aminte că eram cu Aura Pașa, eram cu Mihaela Șuțu, eram cu preftul Iaranda dită Macedoniei, eram cu iatul lui Batu Țibânează Constanța Tora, cu iatul lui Șanudiții, asta tot Constanța, erau armânit Macedoniei dit Arbinișii, erau tineri, țifțeau sculia Constanța și noi aveam tuparei, Goran Pușuticul, eram una paree de inghizi de tineri, ți toți ce răsăseam de lucrul armânescu și nu vă aduceți pe Aura Pașa cu fratele ei, George Pașa, toți ne adunăm și Andreea Psimaestru eventul. De atunci armasi Constanța ca una iurtie Ziua Națională a Armânilor. Acum și București, Andreea, este iurtie. Vă spun că eu propriu an, tu dau mie când s-a îndreapsit București, Ziua Națională, soția mea de la Asociația de Cultură îi spuse Ziua Armânilor. Și mi-aduc aminte și ora, mi-aprindea mult pe ochi, atunci eram cam încăcitoarea și țitoarea ani tricură și cam așternut zic mine că hiu. Îți spus Ziua Armânilor și mi-aduc aminte și ora Moabetea care o avut cu Alexandru Gica, că eram așa cârtită mult și zici, nu se poate să adrața asta alatul să nu puteți, vă iați frixi, vă iați frixi, ți vă facă, este ziua noastră națională și lipsește să iurtusima și cum nu o dea de Dumnezeu și așa cum nu o aleapsim noi. Tora tricura ai și poate achi găsescu că țe în doi armâni s-a fireau să spună Ziua Națională și poate și tora tu ești ani intră tu mădua noastră ca Ziua Armânilor. Până tu, Soni, știi, nici nu are simasii, cum ea spunem, Ziua Națională e cât Ziua Armânilor. Simasia are ca este Ziua adună pituți. Simasia are că noi, n-ai mai mulți armâni, cu toate că hima împărțiți și tora, tu parei, are simasii că noi ne adunăm cu vreare și duchima este Ziua. Este una Ziua de una simasia horgea de noi că de prota oară armânii fură pricunoscuți. Eu avui multe mă obesc cu mulți oameni și armâni și de altă mileti. Ți-mi spuneau și azi mi-a dribară o alta când vă spun ce Ziua Națională, ce voi aveți crat. Am una națiune, una mileti, nu ține mai de crat. Una națiune ține de duchiare, de limbă, de cultură, de istorie. Și noi armânii toate este le avem și sunt a noastre. Sunt o altă turlie, andicla de alanti mileț. Problema armânească este o problemă de duchiare până tu, Soni. Și știi cum este? Mas duchești vanez ninti, fără să aibă simasii, ți va zică marele istoric X sau marele istoric Alantul. Când eram Toma Obeț cu oameni ambițați, ți aveau un alt minduit care nu era idea cu a mea, mi-aprindeam și vreau să îi cândăsesc că mine am îndreptate. Cu toate că mine nu am studii de istorie, nu am studii de lingvistică, minduiam și tot minduiesc cu idea că duchearea nu poate să unia niciună teorie. Mudrea, armânii și tora sunt o împărțăți tu multe, pare. Noi, armânii, înțelegem că him mași armâni și cetățenii a cratului iubână. Armânii ți zic că sunt români, armânii gârții ți zic că sunt greți și ația parei de armâni care nu zic ceva. Nu, da, s-a mintară ună turlie, paplu, ful, clima budeș, ică ca ceandonea, mai el zbraști mai și limba tu cratului iubânează și nu are niciun zifer tițiva. El nu s-a measică tu niciun pare. Atunci, este o problemă de alițare. Mine alepșu, Maria, alepșu îți duchesc cu așa cum voi eu. Duchearea nu poate să-mi spună can, niciun om.
Poate zină cratul la meu, tu care bănezi, că cratul tu care bănează cu sorinul la meu de gărții, se da țină va el. Ducherea și conștiința nu poate să ia can. Identitatea o ai, e că nu o ai. Și identitatea până tu soni, ți-o da limba. Așa este. Ia spune. Stejný jam kaua ne dădești una direcție mult bună ți suidisești cu una întrebarea lui Florentina una chestiune la care mi-am induit și mine. Dă-ți, Florentina, tața vahi că zvedi că him am părțiți pe tema asta. Dă-ți, Florea, și mi-nduiești că lipsește hurtusită una altă zuă, ca zuă armânilor, i nu, una altă zuă să legem. Tața, una zuă care si ba prochiată și de armânii de gărții. Tața care am părțarea asta, tra din noi. Ți-li mi-nduiești că lipsește să adrăm. Lipsește tu să armânii să legem altă zuă, lipsește, cum lipsește să aflăm cu lai tu situația asta? Da. Minduita mea este și zic că iti zu asalize, nu vai adunăm tuți armânii. Și nu va la lăxim minduita i că duchearea la tuți armânii. Nu nățânican surtusi mai este zu. Putem să aligem și altă zu. Am mine minduiesc că tora dioară nu lipsește să aligem altă zu. De-ațea că câteunară istoria este împărțită. Mutrea, noi urtusim ziua de 13 mai ca și sloa pofasa. Înapoi cu mulți ani, și nu voi să adarază istorie, că nu este scupolul a mea obetia noastră, armenii fură pricunoscuți protaoară. Acel Abdul Hamid II, știm că ne pricunoscut unănie în 1905, ama nu lipsește să greșim țifiații toată unănie în 1903 când fui Rindelnu și Pitu Guli și Crușova. N-are simasii. Simasii este că de câțiva ani tu mădua noastră, tu conștiința noastră, tu sufletul nostru intra este zuo. Mutrea, avem și alte zile de un simasia, Horghea, tu istoria noastră și tu istoria de bitisita ei inghiți, când avem recomandarea 1333, când iara la tu Europa și tu s-a zbrâte armâni, și s-a zbrât mult de armâni și ne se spuse că lipsește să pricunoască când au în drepturi și poate mai mult în drepturi, ci noi ca mileti și ca fară lipsește să le avem tu craturile democratice iubânăm. Ana, a știi cum a spus tu avurhita apandisei în bagaj? Nu minduiesc că masa lăxim ziua, nu minduiesc că vai adunăm toți armânii. De-aceea că armânii sunt împărțiți. Armânii de zgârții bănară poate un catandisi și mai greau ca a noastră ților, țin amintăm diasporă. Noi un bârnu, poate va mică tăgursească bărâma zic ama de emigranță până tu soni, nu? Tora când vedem că tu Europa este polim, să știți că mine mi-minduim mult când a curhi polim, tu și curtul Europa oați ca noi, ți aveau tu suflet, tu pâinea noastră când vdziră. A noi ne-are mult hari ca Zanțachis, nu știu, mă să-l ghibăsi și... nu știu, mă să-mi duc aminte, una din cărțile a lui îngrăpsea mult umșat și zbrad niște oameni, ți vdeau de hoara lor tu altă hoară, pliguiți. Și atunci, poți vă zic că mi-i dănăsi când ghibăsia ți-a frânză, mi-nduind la mine, ție era tu sufletul al papului a meu ca ceandori, când își alăsă hoara sear și zi de acolo te ditațea mușuteață de hoară. Dățea ca Zanțachis, când îți dusiră tu apirită, îți dusiră frintară mierli pânea și îți dusiră tu mormință, așa oară bună de la morță. Fără cântic, fără zbor, fără plângul. Amut ca lui. Vă minduiți, ție era tu sufletul a păpâinora noastră, papua meu, îi permitusea cât dimșeate era sear, cât dimșeate era sărună. Eu tu permi fila este a crescui. Și când mi turnai prota oară, că a doua oară dit gârție, nu mi-am duc aminte ghinei, l-a întrebai papul, cârtit, papo, ți-i fătu mintea voastră de venit oați?
n-ar rămas acolo. Eram seară și vidzui hoara și vidzui izvorlu și mi hârsi mult așa. Noi tot atu ți-ar mâini himpiri, fain, tu să se pare că him capitain, tu him proții și atunci aia mi dăchia și că îmi trați de țiful mea in, tu sear pe muntea înaltă, este un izvor și una chiatră, eu scrie izvorul al Caciandoni și cum să vă zic că era una mare cărseare de mine, vine acasă și l-a întrebat Pablo, papo, te ți vizit? Și Pablo de clar, nu știam ți-vțem. Și eu eram și Nicu, atunci țin țăța și afendea meu. Vezi, istoria a fost cu noi, poate și vreo dumniță. Am avut tutti taxirăsi pe care tricum, ajunsim tu anul 2012, când ne adunăm și ați vrut armânești și poate ne ved mai multă lume decât ne vedea înapoi cu inghiți de ani. Masa realizăm altă două și urtosim ca ziua noastră națională, poate nu va se va strâmbu. Ama nu știu masi bășghini și nu știu masa adună și cam am mulți armâni. Istoria va naspună și ainii va naspună și chirolul va naspună și poate peste 50 de ani va și urtosim ziua de paspre inghezi Cirișoar ca ziua națională a armânilor. Sau poate stămăria, ziua de 15 august ca ziua națională a armânilor, că stămăria să știe că este una ziua când armânii din horile armânești se adunau tu platei și s-au cântic și joc armânescu. Asta nu știm. Amați știm este, Alexandra, că mai putem este ghini să zburăm armânești și să fțem cunoscuti axilii a noastre care țin din noi, de identitatea noastră. Știi cum este? Eu, înapoi cu ani de zile, aveam tot na vaschiar armânii, vaschiar armâna mea, vas ducă lucrurile, nu va sibă așiții. Și el și mi-a cu câteva oară eu este adevărul, ce va să facă și eu sigura că armâna mea nu va schiară ca nu ar. Poate că va să armânăm cam absâni. Ama, mă treaștine, eu sigura că nepoții a tăi, peste 50 de ani, va să-ți vrească armânești că va ia investin. Nepoții a mei, și eu vă zbănesc multul ca păpânia mea, nepoții a mei, a și voi, mine se ună moașa napădă, a și spunea cu chiruia mea, va se ună moașa napădă, va să-ți vrească și strănepoții a mei armânești că va ia investin. Și atunci, nu eu singura. Sunt mulți oameni care duchesc cu armânești. Mulți și noi nu-i cunoștem. Noi himațeții și în câteva oară din inti. Ama și în stânga și în dreapta și din inti și din înapoi sunt mulți armâni cu suflet mare. Și au România și Gârția și Macedonia. Și eu sigura că lucrurile țin și din noi. Și de ducherile noastre. Ama țin și cum le spunem noi mai departe. Și asta e ghine toania asta ți bazină când avem atâtea instrumente, dăm limba, sufțem cunoscută și toată cultura noastră și istoria noastră, să o spunem și să deșteptăm tu sufletul a fi unul care este lângă noi. Minima să vezi cu 3-4 și se aduc lângă mine, tine cu 2-3-4 și ații mulți armâni se duchesc cu armânești, atunci nu putem să nu minduim că armâna mea va să ducă ninti. Așa este. Zână, cum a drat atunci, câți oameni putut atunci de adunat? Prota oară când i-a hărtusit ziua armânilor București. Câți putut de adunat? Știi câți oameni ai, la câți ai grită cu telefone a ta zină? Este mult greu să zic tot lucrul ăsta. Erau sala de cultură de Constanța are peste aproape 800 și ceva de locuri. Era toată sala în plină și erau și oamenii și de-a un cicioare tățea că îi climă. Știi cum este, dit zbor tu zbor, dit gură în gură, telefoane aclimăm oameni. Să știi că țări nu funei mai mari eventul, ți sfeați toată chiro. Atunci a fost ziua națională și climăm oameni și după 2 mesi cu soția mei, cu Mihaela, cu Aura, Mihaela Șuțu, Liuta, să mă găsesc cu Aura Pașa Șapera, Tora, Sasha Iaranda, Alexandru, nipotul al
Papnasie, Iorghița, Alexandru Zicov, ficiorul lui Maria Zicova din Machidunii, Aurica Pica, Cristi cu George Bușdoveanu, Sorina Tușa, erau mulți armâni, Vaia Gârșescu, Torea și nu pot să spun pituți, băgăm e-mail-ul la subțata tinerilor armâni din România. Și Dumnezeu iartă Virgil Comanții era, tu ca știți, dusi multul tineri, ținea tot cu noi, surorile Casapu, Mariana și Ionela, și noi, aici, indii străiți de tineri, ne adunam ca fi vineri. Aveam un casă, pe un geadei, Constanța, nu... gara ții de la pălcare, duceți-vă acolo și adunați-vă. Și adram serii mult umșate, cu poezii, dădeam una temă și azbram dia câțe, cu argumente proști și câțe, vă spun câțe lipsește să ne mărtăm sau să ne însurăm cu armâni. Adică câțe nu lipsește să luăm armâni. Era ilichia de indici de ani și nu adunam mași scântăm, că zbem una chelchi de ceva. Și de-am acolo și zbram toți și ghibăseam poezii și aduțeam cărți, ți le aflam și ghibăseam de cărți și spuneam de istorii și era mult umșat. Și atunci nu mai cadrăm aici, curhim să adrăm eventuri și vă spun că adrăm Turcia, Andreapsim Tiprota, oară un spectacol, ne aduc aminte, ca una tamă. Totuși adunăm cu telefoane, luăm cartea de telefon și acurhim ca fi unul să da telefon. Și ne aduc aminte, Cristi Bușdoveanu, Măratul Duțea, era ațea carte de telefon, frânză galbenii, știe toată lumea în România și ne împărțeam. Tine va să ai litera A, grama A, tine va să ai grama, altă gramă și așa mai departe. Și adunăm Tulcea, încă să bă mult unii 400 de oameni. Un spectacol mult umșat. Dar apoi adrăm multe eventuri armânești, adrăm o expoziție mult umșat armânească, tora când Federica să faci și București, stămâna asta, mi-minduiam, câtă putere aveam noi, înapoi cu indiți, de-aia toamnă dau nie indiți, dau nie, pe Amarea Lai la ună hani, cu o grădină mult umșată, adrăm o expoziție de strani armânești. Și lucrurile duseră cam mai departe, vin răzile a culturii armânești când adrăm un andamusi mult mare, ne-asim eschibava și adrăm și un film armonesc cu atunci. Mine tot chirolul ăsta să știți că nu lucra atât de mult toate armânami. Poate că nu este zborul lui disit, că lucrezi armânami cu sufletul și matul casa ta armânește, atunci a zis că lucrezi armânami. N-a lăsat ca nu ară emisia de la Radio Constanța și nu va o las cât a spot eu și va fi sănătoasă. Și adrai și cu mare vrere ți-a emisia armânește la televiziune, ți avea un simasia Horghea și lipsea și spre cunoștem că televizia angreacă mult și mă stăneam aici emisii, aseram și cam am mulțit un numir. Și nu vă serau eventurile cu nănie de oameni, cum au altați plateia de Constanța, ți poate vă serau 2.000, 3.000, cam am multe eventuri, cam am multe sări de cultură armânește, că nu este mași că ne adunăm pe bărăcântic și va să ne chisim multe lucruri bune. Este ghini că ne adunăm pe cântic. Mai este ghini să adrăm cafe două, băgăm și să adrăm e-mail-ul mult vârtos și să crească tot este un lucru. Și atunci, știți, văzțea mea, armâna mea nu va schiară ca noară, nu va schiară. Amanădia va sibă și mai vârtoasă ca armâna mea nu va schiară ca noară. Și asibă lucrurile astea valia de dănăpoi și bârnul țiinii. Mutrea, mine am două fete. Nu-i de adără izâni să zbrăscu, am avut să zbrăscu de ale tora. Teodora este mamari și are aproape 16 de ani și Nica, când zicem noi, Elena are 12 de ani. Eu cât gurseam pe toată lumea țină zbra cu taifa armânești. Și nu cât gurseam. Eram și cu Inati. Nu vă ia starșine de țină zbrăți armânește, vă ia starșine de limba voastră. Ea mutrea, că tot în săturnarea nea înapoi. Teodora zbraște ghine armânește. Nica, protul zbor, și spuse pe armânește, l-a spus la 4 ani.
Și îmi spuse, mi-a căcea pe mine și îmi spuse, când mi-a căcea și mult vârtos, îmi spuse, ești mult anapodă. Și eu mi hârsia și mult și acolo s-a râd. Și noi zbrâm armânești în casă, tot na. Și featele crescură, cu nătetă de-a mea mi-ajută să le cresc, că eu lucrai tu este chirurg furia liniți și ți-o zbra tot na armânești. Ea mea, nu știu, nica mea, a alta salină pe scenă de ziua națională și care se cu alinioara gospodin, că ce răstăsește așa de mult cu lucrurile armânescu și adună ficiuriții și pot să spun că vine acasă și toată seara zbră cu mine armânește. Deci poate. Și nica mea, de uzbraște mai și mucănește, a hurheaște și câte o oară zică zboară pe armânește, lucrurile nu este chirot. Așa. Și Vasib, eu sigura că idghile ducheri pe care eu le băneț, tot taifa mea, le bănează multe date ca mine. Că vezi, spuși mai înainte că him păpânia noi să furi emigranți și vin rauații. Lăfu mult greu. A părinților a noastră lăfu mult greu. Noi himațel bârnu și părinții a noștri ți s-amintară tu ai stucrat. Nu părinții la toți, că mulți părinți s-amintară ca la ter. Și ați vrăscut de soții de ilichia mea și am cam amări. Și poate a este că sănătate ți o bănau atunci tu suflet, ei feați răsib cam apridunați și își țină limba cam aghini și îți dochească că masă nu bânează un cu alantul, să ajută un cu alantul, să tinisească un cu alantul, va schiară tu este lume tu care vinără. Mine nu eram tu Macedonie, să zici că eram de mulți ani și mulți ani de-a rândul tu Macedonie și tu gărții și lipsea și spre cunoscut că tu ai în Sony, nu ești tu Macedonie. Ați dit Sony oară când eram tu Macedonie, vine acasă ne cheamă calândită. Și mi se părua și că mi doare numai și sufletul, numai și trupul. Știi că ți că lipsea și spre cunoscut că mine îl voi mult Hrista Lupci și crescui cu cânticul al Hrista Lupci, cu toate că mine nu știu scântul, n-am boații aici. Și ațea Macedonie, dit primi ți o cântă la lui Hrista, ți o cântă Chira Iorgoveanu, tu poezii la ei și alți scriitori, nu mă tau aflai. Și lumea nu mai știu că era împărțită. Tinera mea, de ilichia mea, featele, ei că ați mai nis ca mine, mi-e durut suflet, plus ved că nu pot să mă echicăsesc cu ei și că nu știu armânește. Nici cât știu mine, că nici mine nu știu ghine armânește. Și atunci ți-a zis că mai ghine să importu Macedonia tu suflet, așa cum o duchi prota oară și ai cândănești. Și poate va mi tornul diznou, nu știu când, poate când să mai aușesc cu niheamă și să nu mai fiu atât disertă cu mine și cu ducherile mele și să le iau cam lișora și ții. Vestini, noi auații România, cred că ne ținăm cam agini limba și ne ținăm, induiesc că ne ținăm tățea că mas nu eram toți apridunați și să ne ținem axiile cam avârtos, ne era frică că va schirăm toate axinătate tu care vine. Asta este minduita mea și o spun vârtos, așa și nu este frixi de minduita mea și nici arșini. Este ghini, să spunem, a bârnului ține după noi, nu mai bânează asta acțiunătate și nu au păpâni și părinții care să le permitusească de toți pățără armânie tu ani 1913 inghiți, 1940, cu toată băgarea de locurile lor de daima și este lucruri istorici nu sunt spuse scher și numai ația duchiare că tine valichet. Este Borgia a ților ce s-a misticară tu lucruri, sunt amisticatora tu este chirotul lucrurilor armânescu, să putem să aflăm una cale și să pitrițem a oamenilor, a armâilor, a tineramiei în două de taxiile noastre, dit doar a noastră culturală, dit istoria noastră. Te-ațea că mașa și ți putem să
învățăm și ne hib, cum îți zic eu, un om ce nu-și cunoaște istoria nu poate zbănează ghini. Un om ce și-a lasă limba, este că țaraș ne cheamă pistea. Și un om fără piste nu poate să ducă mai departe. Și mă alarg cu duban. Atunci, noi ca fiun, noi ca oameni, lipsește să spună mai este lucruri, tu taifa noastră. Și alantul va să spună și el idea, și așa ți putem să bânăm mai departe. De asta mi-o nădia că noi armonii va fi și peste 100 de ani. Așa este, așa că faci să stituțiara, tu mă chiduni. Va să vă gine. Și lucrurile câte vorbare să Alexescu au zicem că au noima lor. Să Alexescu nu scher de alihia, nu știu. Minduiesc că are lucruri ce nu le știm și nu le achi că sim gine și nu tuti sunt chiruti. Aca și pot spară. Vreau să te întreb niham de emisia ta de radio și de emisia ți-o avuși la televizie. Este de simasi, zicem că emisia de radio nica uai. Așa că te plăcărsesc să ne zici să-mi dau zboară prota, eu pot să ascultă ateții vor să avdă emisii permânești, ți oară, ți radio și să ne zici niheam de cum a hurhi și de cum e lucrul la tău, tu emisia asta. Așa cum a spus și a hurhit în 1997, Maria Pariza Foațații mi-a întâlnit cu ea la bibliotecă și îmi spus mea, mine nu mai pot să neg la radio, Steliana Bașdechi era și la Radio Constanța, atunci tora zi de 2 ani de la radio, nu poate să ducă nici aninte, tu Irghil Chiros ducea și țața lui Maria Pariza și mi-a avut hare că mi călisi la radio, pot să vă spun că atunci era toată în chiro când mine ghivuseam mult și căutam multe apandisi. Atunci emisia avea jumătate de sihație și era Joia. Tot are una sihație emisia și este dumănică și s-a abdicat pe dumănică de la sihatea Nau la sihatea Zații de seară pe Radio Constanța. Cum să spun, emisia are una sihație și mine tot este emisii voi să aduc bărlic bana culturală armânească, de la toți armâi nu are simasie iubăneață, masa abdună hăbarii va opitrec, că sfeații tu machitunii, că iasi tu cârții, că inii din București, de la Societatea de Cultură Armânească, nu are simasie. Masa lângească vă carte vă spun tot, și toate aceste hăbări le dau tu emisia părintească de mândare, lipsește să vă spun că este emisia Simași pe armânești. Yeah. Lipsește să spun că nu-i să băgă canoară niciun chiadic de la Chibernisi. Îmi să spus prota oară, după ce mi-a lăsat Maria singură toate aceste emisii, că nu lipsește să fac politichii. Nici nu are mult hare să fac politichii și cu toate că politichia este bună un crat democratic și nu veți ca nu arătu emisii politichii, ama tot natu emisia armânească de la Radio Constanța, spus cu armânii sunt armâni și nu altuțiva. Și ca nu ară nu fui cât grusită de este un lucru, de cratul român. Poate vine rândouă chiadit tot de la armâni. Și nu de la Mireta Tumesea cărei bânăm. Am tricui pistea este lucri și emisia este stora. Este amărtie că și mine a crescut sau Ceaușescu și nu param chiro. Am spus că nu va o las ca nu oară cât va fi sănătoasă. Asibă multul ghidima să sibă tineri să zvor zină să părăsească și să adevrească toate aceste emisii, să ia și să ducă mai largul. Că mine că stai tineri și vrui să aduc în doi tineri și aduci nu are una feată și ama lucrurile nu se ligară. Este mult zori. Să știi om de radio, este mult zori. Tora bănăm și în lume cam pragmatică, și spun, și lumea întreabă și ți amintu. Nu aminți aproape ceva, numai că ai sufletul isic și că toața sihati când ați vrăscu și dau cale la iholo armânescu, i țipi dimos am toața zău, i țicripare am toața zău, este mult ghine.
cum să vă zic eu, onoarul luai nica mea, marea, știți, era mult nica, atunci avea 4 ani, o luai la radio, nu aveam cu care să o las și spui, mami, eu doar va să intru înăuntru, ați tu cabină, va să zbrăscu, tine lipsea și să cu teta asta, ți iasi dincolo, de geami, de firidă, și zice, nu, voi zin cu tine, ghine, mai zin cu mine, lipsea și nu scos nici un zbor. Lipsea, știi, să n-zbrăște aici ca să nu s-a de pe partea alaltă. Și după ce zbrâi, mine hârsită, că fata mea mi mutrea și spui, mama, ți-a avut Harry cum a zbrât mama? Și a zis, da, pe engleză. Și atunci, cum să vă zic, mi-a gudilă puda. Deci nu-ți poate. Cât mult o Alexescu zboară acasă. Vedeți, ziceam toți că zbrâm armânești. Și toți vrem să stânem limba toban. Ama dziu zbrâm altă limbă. Și acasă zbrâma și armânești. Că dacă nu ne adunăm cu vărăsoț. Atunci achii că mine acasă nu zbrăscu să fie armânești. Și că amestică zboară-li. Tora, tu ai, după ți-mi spusi, Teodora, lucrurile astea, am mamarea îngătan cum ați brăscu acasă. Tu nu le spui, voi și o căpităinul, nu mi-a chică sinica. Va să avem marea îngătan cum zbrâm. Că mas vrem să ducem limba mai departe, acasă lipsește să zbrâm chischin armânește. Și să știți că nu va să aducem niciun chiadic cum crezi cu ficiuriția noastră. Va să crezi cu multul ghini. Și cu limba armânească și cu alte limbi balea în viață, ună după alantă, ei că 2-3 de ună oară. Asta este emisia de la radio, o duc ca fi dumănică, ora și multe hăbărțile de săptămâna asta, așa și mult o crăsită fui, că putui să spun de toate lucrurile înșeate ți se București și vezi, numai și când adunăm și ascultăm Iho Armânescu, ascultăm tu migdanii cântători armâni, ascultăm tu migdanii cărți armânești, ascultăm tu migdanii expoziții armânești, ascultăm tu migdanii stihuri armânești. Ți poate să m-am șat că tu ani de Sony avem atâtea cărți mutrinda lui istoria și cultura armânească. Și aici sunt axiții, pe noi ne fac cam avârtoși, ca mileti și ca afară armânească. Mutrea, și anul ăsta cartea al Alexandru, carte tipul pâini, poate sunt un două boați ceva, zic, ce ți-a de rămori? Adunăm două îndrăpsări, ți le-am îndrăpsiră alță, știi, nu, veați un lucru mare, mult mare. Nu are zboară să zugrăpsesc cu ți feați Alexandru Pitaistă carte. Feați ația legătură, țifu, țihim și ți basibă. Și numai așa este, amindesc că avu ahtari fotisi, țiva tini pisti psari că află ația temă si delihea n-adună pituți de preună. Că ești de una parte, de altă parte, ți-mi doare politica, nu are simasi, tu armânii, un lucru ți delihea este idealui, este vrarea asta cât ai făcut. Este duchearea, este identitatea noastră, este ațea naționalitate. Aveți crat și națiuni, și țu național. Am duchearea. Ți este națiunea. Națiunea este o unitate de limbă, de cultură, de ducheri, de adeți și de bană la un loc. Nu mai bănăm la un loc. Avem idgea limbă, avem idghele valori, avem idgea istorie și avem idgea cultură, ți o răspândim și o avem, este a noastră. Asta este națiunea. Nu poți zici că nu bănăm tu în națiune, tu în duchiarii a noastră mare, Himună Milita Horghea. Și nu este fric să spun lucrurile astea, mutrea. Când va să achicăsească, mine nu știu istorie multă. Ți ghivăsim așa. Ama când va să achicăsească istoriții din gârții, cu aici noastră din România, și va să bagă la una measă de aduna și va să zică, more, de-azi înainte, noi parea asta cu parea alantă, ajungem ca istorici, profesioniști, la idgea minduiare, atunci mine va zic iertare, avui unul minduit alutosită până tora, ma voia și zățăți, lipsea și să vă pricunosc că aveți dichi. Ama istoricii nu s-a chicăsesc cu un coalantul. Istoricii nu s-a chicăsesc cu un coalantul. Insia spune anea
care am mână minduită, că lipsește să am mână duchiare pe care o vor ei. Nu-ți poate, că duchiarea nu-ți o spune can. Duchiarea ți-o da prăxile ți-le dit fumei. Cuții dit fumeia ta, dit cum crescuși, ți-avzăși și cum ne mai departe. Nu poți să o ia ca duchiarea asta. Nici unul istoric, nici un lingvist. Că este a ta și nu poți să o ia ca în limba asta. Mutra, mine nu poți să-mi încaci acasă pe Mucănești. Că mas mi-a încaci Mucănești, nu pot să spun tu ți Duchescu. Nu pot să îl zic tot na fetelor, Ines, băba și mama. Te-ațea că Duchescu cam agine lucrurile astea. Nu pot să-ți văzut ca nu ară cu părinții mei Mucănești. Și poate, basibă în doi ținumi pistipsescutora. Am aș când hiut un ducheani, va pe vărăgeadei, cam apea narga și tot armâneaște zbrăscu. Când Duchescu cam agine fumeia și ții. Și cu nipoția mea zbrăscu idghea limbă. Și să știți că nu este arșinistă zbrăște limba. Poate este marșinistul alași. Cum adrași să zboroși din armânește? Că asta este una întrebare mult practică de multă lume. Că toți când știm niham de acasă, ama cum se și știm noi în dau zboare și mintiti, nu este, să zicem, n-ai mai bun ți putem să scutem. Putem mai mult de hântu. Ca cu ițe limbă, ca cum am da zburăm anglicești, germânești și toate alte limbi. Tini, adrași vără copus, zicem, conștientul să zboroși să camagine și camagine armânești, nu știu, zicem, ți culai aflași, ghivăsiși cărță, muzică, cum adrași să zboroși să magini ca fioară? Motrea, nu știu masa dai vără copus conștientul. După mine, sunt o armâni să cu mult magini ca mine armânești. Aurica piha zbraște teaname armânești. Să-i spun numai de Chira Iorgoveanu, că de ghine zbraște armânești, nu lipsește este iertarea, Chira este Iovan Zean, Hrista Lupci, care știe poate toate zboarele de peste locul ăsta și eu ați văzut de oameni cu care in în contactul. Soața mea, Maria Bara, țibânează tora Austria și eu hârsită că și Aurica și Marilena și Alexandru Gica și alți oameni, Mihaela Șutu ți zbraște mult ghine armânești. Și atunci, tot când ne adunăm sau văzut cu Aurica, cu alți armâni ți zbrăsc cu ghine armânești, mi minduiesc cu mutra zborul ațel nu știam. Nicu Chirula meu cântă mult umșat armânești și știe multe cântăți armânești. Și eu nu știu, cântul acasă la mine este tot la cântic, te-ațea că cântă el și afdu zboarele. Și pe narga îmi intrară tu mă du, acasă la mine, fubea mea nu se duc ca nu ară Mucănești. Mine crescui cu papul și cu maia în casă. Și toate zboarele vechi ți le aveam la maia și la paplu, erau iuva poate ascumti și pe narga, când abdu un zbor, știu-ți la Duchescu. De apoi ne-a avut mult Haris Ghibăsescu și vă spun că nițeam la Maria și Parisa și toate cărțile care ți le ghibăsi. Și de apoi nu lipsește să o greșesc cu iatul lui Piceava. Mulți îl încaci, mulți îl cătăursim, că navirinăm pe el. Tacu Piceava a un rol mult mare tu deșteptarea asta a conștiinței și a identității armânească România. Și lipsește să-i precunoștem a este lucrul lui. Mine îngrăpsi mult la bana armânească, tu revista bana armânească și banii cu acasă tu rascaptul când îngrăpsiti prota oară. Nu ne aduc aminte. Îl cunoscui Tacu Piceava tot când eram prota oară pe Macedonie și aveam 18 ani și de apoi urhind lui când intrai la facultate și feci protul an de facultate București, mi-am dămuseam cu Tacu Piceava, cu Aurica Piha, cu Maria Bara,
cu Alexandru Gica, cu Ani Nicolae și Irina Paris și ne ziceam tu parea lor și ne avea Hari și iată Glopiceava mi băgă să îngrăpsesc și zice, tine ai putere, poți să îngrăpsești și ai duchiare. Și după aia mi îndoiam cât să nu îngrăpsesc. Poate spus și eu să îngrăpsesc. Și pe anarca cu să îngrăpsesc. Și atunci când îngrăpsești, mântrește de 2 ori, când mântresc cu toratul, când captu câteva material acasă, stați la radio, câftam ceva iurtia ti vaiu. Știți asta vaiul? Nu. Nu știți asta vaiul? Vaiul este ziua de flori, duminica dinainte de Paște. Și câftam, zved, țifteau armânii de baiu și dăt peste îngrăpsări de-a mele, înapoi cu inghiți de-ai și mutrit ora și câte alutusere am tu aici textul. Sunt multe iurtii, ți le învițai de cărță. Adesli sunt iara un lucru ți zbraște de identitatea noastră și noi bărnul de azi, noi dadile de azi, avem un borgi. Așa cum dadile de dinainte, maile noastre, duseră limba mai departe, noi dadile de azi, cu toate că spunem, și mult acățații, nu bănăm iurchiroții, bănau dadile noastre când își deau acasă. Nu e asta și ții. După sihatea ținții și azi ne dăm și noi acasă și putem să ne zbrăm limba. Noi dadile armâne avem un borgi tot ziua de azi și nu mai dadile armâne și tetile armâne și mierile armâne în general au un borgi să ducă limba mai departe și cât că este un zbor armânesc care este de aliția. Bărbatul este oaspe acasă. Știi, cu chirul meu continuare este oaspe acasă că lucrează mult. Mine ca dadă am borgi asta spun a fetilor a răzli. Și mine intăxia nea că va stântu bană cât pot mini, acasă tot ai famea tot a răzli. Voi să nu va să aibă simasie pe care va-și aleagă featele mea cu care va zbânează. Ghini, mine va fi mult cârsită masea armâni. Asta este altă mă obeti. Cu toate astea, am cu surini și frati și soră și cumnată cu care și soață armână mult bună, soațele mele mult bune armâni, și tot n-are simasie ți va să ficiori și fratele noastre. Simasie va să aibă că noi lipsește să aprindem aluatul, să băgăm prânzul, să adrăm un ahnie de oaie, să ascultăm doar leațele ți va lădăm, nu știu, când au cărții, când au zboară bunii, scusem hlambura, să băgăm merele, să tăiem merlu, să așteptăm în veasta cu culacul și cu ligda, amatora nu va să avem ligdă, va să o filisim untul, să dară cruții pe ușii, toate este arăt să da un duchiare și te faci tine, ghini cu tine. Aveți, toate este ține de ca fi om, ține de alizările noastre. Ghibăsi una carte mult bună, tu chirolul ăsta, nu știu cum scleamă toara, nu-i mine tu minte, îngrăpsită de un vrei cât și dutul lagăr, este după, sunt lucriți sfeațiră și dutul un lagăr, tu chirolul a polinul 2 și zitul Americii, este tora psiholog, și spunea că până tu soni, ține din noi să alegem ce vrem să adrăm tu bană. Așa ți este. Amalizările este să ienuși de ce vezi de învărliga de tine și cu care bănezi de învărliga de tine. Și de asta eu spun tot, că este poate niheam andir sitora tu ai de soni, că mi trag și un niheam nana parte, cum zic eu, de toată minarea asta ta mai negla suțati, că negla pălcarea de Constanța. Am avut niheam cârtearea și că nu eram pe idghea boații cu ți săfțea cloții, când aveam idghea minduit și atunci zici, aleg mai bine să stau și să bănesc armânește tu taipa mea și cu soția mea și cu femeia mea și nu nega cloții iunia rihare câte văroară.
Și pentru Sony nu agărșim că ai emisia de câți ani, de mai mult, de cama de hinghițani, ți spre hinghițani. Da. Ți voi să cu... Asta nu este trăzeare. Asta este că ți-a lipsești și ațel lucru ți poți flădare. Nu este aici lișor ca fi dumănică să te duci una săhati la radio și să țini una emisie de care să te îndreți și nu, asta nu este lucru lișor aici. Așa că, cum zic tu lumea noastră nică, să ai ahtari zicem copus tu piahit kiro lungu este țiva mult umșat și te asta zic că nu este aici lișor și lumea de radio este mult uzori, nu poate ca fi un sadara este lucru, lipsește să ai una boații cum lipsește, zicem un ritmo ti zboară cum lipsește, este tu te mindesc că tine îl învița și adrânda lui, nu? E sigură, fără să ne învețe can. Are și un oară cu Marilena Bara, ți-mi spusi,ăi, ți s-a șternut boața, zici, au și Marilena și de-aia ăsta. S-a înveață pe narga și câteva oară lipsește și zbat zoară la ți unde negatini, când să spune ceva ce poate nu are hari, lipsește să minduiește de 2 ori la zbor, la țel, că poate așa va să înveți. Eu am multe căsuri, nu știu așiți. Poate am doar ațea că ascultul când am ceva critic, nu ne-are care, că mine eu am așiți cacea, cum duțea Orica Piha și am ajung acasă și mi minduiesc câteva oară. Eram în Freiburg, tu 98-ul, 99, nu mă știu ghini, și ne-am dus aminte, Chira Iorgoveanu îi spuse, îi luam interviu eu ale Chira Iorgoveanu. Era și una tamă de mine. Eu știam Chira Iorgoveanu din cărțile de poezie. Aveam și mine acasă până tu n-audzăți ținții când am început. Horhis mi-a mea tu lucrul ăsta, 4 cărți legate armâi. Că le câftai când vii de protaură de Macedonie și tora le-am ațele cărți. Le-avea luată mama, nu știu. Și îmi spuse Chira, lipsește să înveți să vreau să mai ghini armânești. N-ați vrea mai și ghini armânești, că alutuseam multe zboare. Când îmi adunam cu soții din Macedonie, eu zbrăscu, vezi, nu are care să zbrăscu și zbram și mult Aonia și Ficioria la Libanghiu, eram cu Michi și cu Nicola Bănează, tot la România, îmi spusiră, pe narga, că n-ache că simți spui. Și alutuseam zboarele. Ei să se înveță pe narga și mai vrem să învățăm ghini armânești, lipsea și să scutem un carte de bibliotecă, e că să căftăm vreo carte pe armânești și să o ghidvosim, e că să întrebăm ți să aducea și pe zborul ațelii, că ți va să spună zborul ațel și așa ți va să învățăm ca mai ghini armânești, că ajungi și la cărți, ați țină mutrescu tora, e că va nămutrească hiu multul hârsită, că joia țiini, va să avem Constanța un event mult umșat, va țină Cornelia Gona cu Maria Baraș cu Tedecal și va spărăstăsească, de adun cu Alexandru Gica și va spărăstăsească este carte mine este eroile spusiți una carte ți mi fați să-l îndățesc cu așa 2-3 zile, nu știu, ați țin ascultătora asta că țină mutrescu, ați că ce va să spună Maria Tora chirături. Ați ținut ghibăsiți cartea, luați-o și ghibăsiți-o. Și va să aflați Macedonia de primifi, va să aflați Macedonia ți o anghisăm toți. Va să aflăm toată istoria noastră, toată împărțarea noastră și va să achicăsim mult mai bine ducherile ațeale, cum s-ar mâncare hiu, eu hiu, cât feața acel personaj de carte ca să nu-și chiară duchearea și axilii tu care vrea el zbâneață. Este una carte, ți lipsește tu să o iubesim și va să învățăm multe lucruri de ea. Și ațelea până seri ți le vrem, poate va ne redăm singuri la multe întrebări să ne le băgăm. Tu ai idul Chiro, citi cam mai multe cărți legate de armâni. Și am zână prota iușțioară. La sihatea Gioia Țiinii, la sihatea Țiinții, la Muzeul de Arte de Constanța, și vasibă Cornelia Golna, vasibă Alexandru Gica, vasibă și Marilena Bara, că sim gini? E și Tedecal, iar vineri
vineri 3-4 de cirișari, nu știu câte asti vineri este 3 de cirișari, Minduiescu, Vasibă Dulcea, Tinisita Mariana Mergeani, Achicăsi că lipsește și să facă Tulcea un aftare eventul și Vasibă și Tulcea prăsăseara cartiei pe armânești la biblioteca de Tulcea și care susim ali Mariana că funiga noi și andurpaști a est seară și atât Vasibă și Tulcea și noi him sigura că Armăii și Constanța și Tulcea vazină, stați vedă că până tu Soni știți că i-a dus în minte nume al TDK la mintea oații, TDK lipsește și bună paradigmă ți noi toți. Și când este arșinii sau dățene, la ce nu filisești să știi mai este limbă ți va schiară tora, la ce nu filisești să adrăm vretni tora că să amintă un ficiuric să băgăm cu la, zic și mine. E că lipsește să adrăm turta listămării când tu protadu, când să amintă Niclu. Ei lipsește să dăm semnul la fetei țiu Iisusim, n-are simasi armânii că de altă milete. Ei cadrăm halvărul de a lăsa preasii. Are simasi, că tu te-ai estea în adună. Iar a te de cal, este mai armân ca noi toți. O, sigura. Purtatic, îți limba ți uzbraști și îmi spuse, mutriți voi avați. El poate fi naima în dreptul tu minduit atunci când îți brâte armâni. Aligeți vresiți. Asta hiți. Voi hiți armâni. Este ține de voi. Și tu te încăciturile astea ți le avem și tu te pareile astea ți him de armâni împărțiți, tu de la noi him. Lipsea și spre cunoștem mai este lucru, că a noua n-are care să țema și zic că și istoria n-a împărțit de Alicia, și istoria n-a împărțit. Am mult noi armânii n-a împărțit în coalantul. Așa este și că găsești de carte Mihărsescu, este una carte de Alicia Timirachi și, na, eroile spusiți, este apridusă și permânește de Marlena Bara și este și pe engleză, de care nu zburaște ahădghine armânești, Tainted Heroes, și este și pe mucănaști, toate zi vor să ghivăsească pe mucănaști, așa că are 3, să zicem, opțiuni. Poți să ghivăsești tu 3 limbi și e mare amintatic și este una carte de Alicia Timirachi. Da, eu ți tăiai zborul, ți-ai de cărță, ți ghivăsești. Dățeam de cărță, știi, acurhi câte băroară hiua și ține cheamă în fudină de ea. De-apoi așa ți hiu mult hărsită că dizno s-a prinde nădia că armâna mea va sibă tot naș, că pira armânească va sardă și că noi lipsește mai și să băgăm niheamă un lemnul de zutul cândila a noastră de acasă, suțâneam apreasă pira armânească. Cum sminduim că va chiar armâna mea? Mă treacă de eventuri sfeați răzările astea. Și s-a zbrăt iar mâini iuții do. Și numai și eventuri când adunăm și jucăm, va. Nu, fără eventuri buni, de mare axie. Mă treacă de cărți înșirăți armâni tu Chirolul Soni. Zbram de cartea la Alexandru Cica, carte de păpâni. Să ne greșim că tu ai este o chiro, e și una carte mult umșată de poezie îngrăpsită de Sorin Lupci, Sorin Tașu, ficiorul al Hrista Lupci. Sorin nu este mași ficiorul al Hrista Lupci, Sorin Lupci este un scriitor mult ahândos și este una carte ți lipsește să luăm să adghivăsim. Știți că că nu vă adghivăsim așa țelii poezii, al zi cu araia, nu știu tu, și așa mai departe, scriitorii noștri ți-și plângeau multul fara, ți-și plângeau multul mira. Bana îndămusim cu un carte de poezii și cu niște stihuri mult ahândoase, cu un poet contemporan, cum este și Spiru Fuchi și alții poeți îngrăpsesc cu tot armânești, care nu le este arșine și a spună ducherli a lor dinăuntru și le-a spună pe stihuri a lumii tia Ghivăsescu. Și la Sorin va să aflăm buiei de stihuri și de ducheri, știi fară, știi părință, știi fete, știi vreari, ațele ducheri pe care ne le spune pe stihuri și zboară mult umșate. Sorin zbăraște mult umșat armânește. Tutea este lipsește suțatele de cultură care sunt și au România.
Voi, ți Andrizeț, este emisia Armonamea Media, ți stuții cam alargul și poate să ne dea de multă lume și să băvea de multă lume, să spunem toate lucrurile astea și le facem cunoscute. Știi, spus unul oară când eram cârtită pe Suțata de Constanța, n-am dămusim să adrăm un eventul și nu mi-a că ți arăt un duo mult bună, eram băgată pe încăceare și le spus, mas nu minduim că problema armânească lipsește să o mutrim ca pe un business de care să nu amintăm parați, să amintăm axii, nu va să adrăm ceva. Nu știu masa că sir ți vreau să zic atunci, eu în tăxia nea când ați mai aușesc cu niheamă și v-am intrat de lucrul ce-l fac ziua de ziua, că va să acurhesc să mutresc cu problema armânească până tu soni ca un business de care lipsește să amintăm axii și să amintăm lucruri din noi, din sufletul nostru și le ducem mai departe. Că, știi, sunt buni și parazii. Te-ațea când dau una bană mșată, putem să alecăm de acolo, putem să cumpărăm lucruri mșate, ținau hari câte băroară, putem să intrăm la turlii de eventuri, ama nu faci ceva cu ei. Mas n-ai axii și mas nu te-ai găsești să tine cu tine. Și mas nu-ți afli isihia. Știi cum este când mă încăceam că lipsește să recunosc că toți din noi ațiți eram amestecați cu lucrul armânesc cu coai înapoi, nu astrăxeam zină vără să ne zic că nu iasă ghiniții minduiești să tine, să zic eu cum este luguria. Și atunci ahorheam să ne mintim tu maubeti, eu pot să spun că și la mine acasă mulți andămuseri până tu soni să bitiseau că eu eram cârtită, că nu mi-a găsea ștican, că lipsește să ducem armâna ninti și să ne adunăm și să facem multe lucruri. Este ghini să ne dăm în ninti și să adrăm a este axii cunoscute. Spuși parazii sunt buni, ama fără ei mas nu afli sihia ta și sihia dinăuntru și sihia de taifă, nu va să aminți ceva. Spunea Simona Halep, i-a avut multul hari, un zbor mult ușat. Cu vrearii pot smuți munții de loc. Cu vrearii poți faci multe lucruri. Știi câte vâroară averul nu este bun. Atunci când averul aduți încăceare și cum zic eu, și ea vină oamenii unde alantul, îi depărtează, nu este bun. Averul lipsește să aducă vrearii și sihii. Și eu sigura că masa lăsăm în aparte pseftile, teorii, him ațeică, him grețică, him românică, nu știm, nu mă știi canții him, până tu sonii, noi vă să amintăm că am multe lucruri bune din noi. Ama lipsește să facem cunoscute axiile noastre și cum spui paninte cărțile, avuția ți-o avem și este doar tuti să lăsăm doar a bârnului ține după noi. Te-ațea că ficiuriții sunt unul de ea noastră și masă dăm în două de taxiile, țină redea de răpupânia noastră, him sigura că și peste 40 de ani oara îndămusim și va să zbură de adun. Da. Și asta va să știi, ți esti cam desimasii. Desimasii sunt multe. Desimasii nu sunt ușpărați că ți da multe lifterie și te lasă să dar multe lucruri mșate. Ama nu sunt un naima desimasii. Are multe lucruri desimasii și va hiți de stene de axii și de valori esti cam analtul de toate alanti. Știu de tine că Sari Harris salați, căiuri, peste multe locuri mșate. Asta ni zisești și îmi păru mult mșat că pare ca un vrarea asta de căiuri, de vidare, de locuri nali, pare ca un vrare mult armânească, nu? Că pe istoria noastră tot n-a era multă ordinarie. Nu știu, eu duc cu papla meu ca ceandănți, l-am tu suflet mult și crescui cu el. Și paplu măratru când avea curhită să ușească și papa era mult pirifana și tot n-a era că mea și disclisă, nu aveau hari, mești în clisă, spunea că au uștura, țin dați-mă că mea și în clisă, dați-mă că mea și disclisă suportul cu multă pirifani și când era ușu, spunea, băgați-mi tu mașină și prim, dați-mi niheamă. Și eu doar a dat cazi una cu Sorină de-a mea induție, Marie,
nu ar musești, nu, ia si hari salag și iți loc ți-l ved periseaște, nu știu, m-a spus tu vărăloc, că nu i-a buhari. Tu iți loc. Și eu arăt cu fetele și cu taica și cu soațele mele, zic, ni cheamă, nu zi iuva mesul ăsta, hai să ne până alifaca. Nu eram alifaca din multă chiro, alifaca este hoara cu care mi-am mintat eu. Un hoară cu psâni armăi, erau cam multul de inghiț case de armânești, inghiți spre inghiți de case armânești, era una hoară de mucani. Tora este mai și una hoară de mucani, sunt o 4-5 fumei de armânia acolo, eu acolo ți-mi amintai alifaca, aproape de tistimelul este baba, am anuhi obișnuveană, acolo ți-mi amintai și tora dar hazi când nu făcut iuva un mes, doi zic, și până alifaca sneni heam, țim și advasibă. Alifaca nu era și una hoară pșat, era una hoară de Dobrogea, și cum erau părli de Dobrogea, am atimine alifaca era n-ai mapșatul loc, și tora când îi fac heamă hazi, zic, nu zi iuva, nu mes snegă cheamă până alifaca și alifaca va sibă mult ghini snegă. Iar care s-a laghe. Și eu mi-ndesc că de cafi loc când zem poți să afli mușuteața locului și mușuteața oamenilor și să înveți ceva de cultura a lor. Ia stimșat salat și să da și ți un duchiari, că poți vezi oameni ți bânează poate mai ghini ca tine, cu nomuri cam bunica tali, de-apoi aveți culturi, ți vrei ei și să înveți tiali, de-apoi aveți craturi, lumea bânează mult greu și în acasă te torni și zici, Doamne, mine hiuați băsăloaini. Știi, sunt istoria câte văroară nu este bună cu oamenii, mutrea Egiptul, înapoi cu 4.000 de ani, Egiptul era una mare civilizație și a lăsoară toară tu istorie. Și toara când ne Egiptul și vezi greu băneață oamenii, te întreg, ți era tora înapoi cu 4.000 de ani și cum sunt tora. Nieri care să alag și voi să mi țină Dumnezeu sănătoasă să pot să mi priim noștoaini ți vă țină, sigur. Așa sigur și vezi cât mai multe locuri în șati. Tora, și noi fuma și ca tu un taxidi cumva prit idei, prit minduieri, prit lumea armâinilor, tu Românii, pitoiești ți spre hinghețani de țoni, ți Hristusescu că nu zburuși cu atât detalii și atât personal, de tot chirolul ațel, de tanina odzăți, da unici, de cum sfeții zu armânilor și a României. Tora ne apropiem de bitisita ale emisiei a noastre și vreau să te întreb, cum adărăm ca fioară, 3 întrebări scurte. Prota întrebare scurtă, dar adă este deseai un zbor armânesc cu ținai mai mult o țari hari. Am, vreari și agapi. Aproape ca fi stămână găsesc cu emisia noastră cu să aveți vreari și agapi tu femeile voastre și isihii. Isihia și cu vrearea să da multe și să da ația isihii dinăuntru care nu poate să o ia can. Iari hari zborlo este o isihii. Și bănețul tot na ună dia că vasim isih tu taifila noastre și este avui și o taifa mea. Își va fi că simt tot și multe lucruri va să îndreagă singure. Da, sigura că atunci știi cu vrearii poți să îndrezi mult mai multe lucruri și poți să aduni oameni în vărliga ta și vrearea asta să dai și mai largul. Cu vreare și cu sumarăscă pe buță îi aprochi oamenii de tine și cu energia pozitivă, mine tot n-a și țihiu mi-a întrebat oare un soaț mucană la lucru, Dumnezeu era mult cârtiță și mi-a întrebat cum poți tine tu tot zurleața asta tu care bănăm tora sia și ți nu te cârtești. Cu toate că eu mi cârtesc cu multă aunia. Așa cum mi cârtesc cu așa de aunia întreații. Și spus ți va să amință mă așa scârtită. E că ți intră ația tu sufli cârtearea ți oai. Este mai gine să o vini și sei cu tine vrearea și sihia, că atunci banezi acasă disclis,
va să ai una taifă disclisă, va să ai una și caie pe budză, un zbor îmșat și lucrurile va să îndreagă. Și asi ghinea și zbănăm tu isihii și tu vreare și să ne minduim că azi poate ne iastea rău. Ama mâine va năhibă poate mai ghini. Că mas ne minduim azi când ne iastea rău, că mâine va sibă și mai rău, atunci nu va sibă ghini. Eu știu că tot n-ați că în este fricții de Dumnezeu. Nu am alte fricții tu mine. Și singurul lucru ce lucrat al Dumnezeu este să bătai pa sănătoasă. Că masa e sănătos, alanti tot i s-a întreg. N-aia mi-a înghițiva masa e sănătate. Că masa e sănătos, masa e mult haileaz. N-ați poți să aminți, să zbâneți ca un om normal. Și atunci ți-ți lipsește. Poți să iei una carte, să asculți un cântic și lucrurile va fi bune. Mult optimistă, așa este. Deftirea întrebare scurtă. Desi ai una măcar armânească, țineai mai multă țarihari. Alexandra, lipsea să-mi spui că va învața întrebările astea. Să zici, matine, să zici că vrei să vă spontan, și zici, așa n-ai mai gini, va să vă spontan, va să vă. Da, ai una numă, ți nu știi? Nu ți gini? Nu, a mea mi-are mult hari să mă. Bine și una măcătoare. Ca vă spun tora un lucru ce poate nu v-al pistipsița, dar nu mă pită de praș. Nu? Nu mă pită de praș, mi se fața rău. Nu pot... Maia ca ce am stea niște pite de praș mult bune. Mama mea tora face niște pite mult bune. Eu dit sumedru până tu april, când e veara, sâmbătă de sâmbătă fac pite acasă. Dar pite acasă. Și a mea mi-are mult hari să măc. Eu măc, tu țin să bagă din indi și mai se stătul, iar ava să măc, mi-are hari să măc. Da, îmi plac piperchile, îmi iau hari piperchile. Și așa inate mine ca acasă la mine nu măcăcam piperchi țărcăsite cu cași cu pătrăgeanii și eu îmi dar câte un tingire, una tigănici de piperchi și aproape atât veara, de 2 ori pe săptămână, dar piperchi și eu nu oară tahinările când fug la lucru, îmi iau onia și măcă piperchi și pitele. Nu. Îmi are hari să măc, masim dai cafezu piperchi, este naima bună mâncare. Nu mă pită de praș, de alesea nu pot să mă. Bun, și desi ai fără cântic armănescu, țineai mai multă țarihari. Este o întrebare mult grea, că mutrea Nicuchirul meu cântă și am acasă unul dăm plin de armoniți și pian și duceți un parei de cântători și cântă cu Pilistera, cu Răzvan Grosu și cântă și cu Sorin Lupci și cu himnul meu cu doi himni. Cu Ionuț Bacale ți cântă la Samarina Tora și cu Andrei Grosu ți cântă cu Pilistera cu ei. Sunt un parei, eu adar hazic zuc de la lucru măratul fu de zu și când are vreo cântare, nu este ca nu ar arma să duce și cântă. Îmi are mult hari polifonia. Când am zis prota oară cânticul polifonic, fu poate prota oară când nu mi-a spun și lăcrinile. Și am zis prota oară cântând a lui muzică, cântic frâșirutescu polifonic, Zaharica Curichea de Palazul Mare de Constanța. Nu pot să zic tu zboară, ți duchi atunci. Îmi se părea că hiu tu altă lume. Erați-vă și eu mi-aflu cum hiu, tiuini muzica asta și inea de iuva de departe și intra tohicatele mele și este era un cântic, ți-l cântă la Hrista și mi-are mult hari. Ziharaua de la noi. Este este un alum tu sufletul al meu câteva oară că mine eu și structural mult pozitivă și am nădie că toate lucrurile va se băghini și sunt o ducheri oară, chicută de oare, când ca fi unde noi avem ducheri la astea, când precunoștem tu sufletul al nostru că lucrurile nu sunt așa de bune cum le vrem noi. Și este acel cântic acele sticuri al zicoara aia ți la Hrista așa mult umșat îl cântă și când spune că curgu fântâni de lăcrimi opărite pe față, te minduiești la toată durerea a
părinților, a pupâinilor, a străpupâinilor a noștri, la tot alumta lor de țânărea miletii și pe toți tricură ei. Și după aia ei înapoi și te minduiește că va să aibă un cântic. M-am și atât, are mult hare cânticul ăsta. Știi cum este și va să înclidăm că eu zic că nu este bine să și de mă obete mai de unul sihate, nu știu că tricou. Tricou mă n-are ceva. Nu ne-am dreptul ceva este emisii, că îți spui că nu voi să am drept ceva și nici nu știu de nu are dezbor cu tine, nu știu cum asta ne pistipsească lumea. Am alipsea și zic Haristosescu că Borgii a Fălcariei și de București, care am drept înapoi cu 2 ani Ziua Națională a Armânilor mediul online, așa ne-a și o Facebook, nu aveam Facebook. Aneia nu ne-are hare să ascund toate lucrurile și de oară și papă zicea că este ghini că toate lucrurile le ținem acasă la noi și nu le spunem. Ați singurul țin Andrei și emisează mi-mindui multul la când anănciră cărți îngrăpsită de cola fudulea aței armâni oameni de permisi și de băsi motoul de pe prota frunză iudățea că stămâria avea să lăcrimi de aței armâni oameni de permiti, ciulduiți, truduiți de istorie. Tot n-am iminduiesc la este zboar al cola fudulea și lipsește să ne minduim. Ca oameni cu pistii, în bistimei în buinții him, să lăsăm în aparte toate încăciturile, ca încăcitura n-a toți lucru bun, să lăsăm în aparte toate teoriile ația lipsefti, să lăsăm în aparte iergul, mine hiu tadi profesor, mine hiu tadi istoric și mine le știu toate averurile, averul avem tu suflet. Și duchearea nu da un istoric, duchearea nu da sufletul. Nu poate can istoric, e că lingvist să spună duchearea și identitatea. Și noi lipsește ca ți-ale zboară-ți tinisitul cu ăla fudulea le-a îngrăpsi, să rămână mașa îngrăpsite. Și avem Borgia, tinira mea de azi, noi bârnul cam a trecut niheamă, ficiuriții țin de înapoi, zduțem mai departe mileta armânească și stânem ei fara armânească, stânem apreasă cândila armânească. Știi cum? Atunci, veara, când iese multă croare Constanța și vrei să bei un aparații, așa să ne minduim că avem ananghi ca fizuhu de iama aparații și ația aparații si un zbor armânescu. Avem mai zbor, gizuțem mai departe limba armânească și mă stânem trubană limba armânească, armâna mea basi bătuieti. Să știi că, ninti stalas, mai vine una întrebare de la Florentina Costea Voicebag. Desi ești știni simfonă. Dăți Flori, desi poți să ne dăți un nume de armân, de mare armân, mare armână, cum vrei tini, ți minduiești ca în greacă ti tut armâna mea. Tu, zicem tu, naiate asta de țiva, ți n-aduți pitus de adun, pentru Sony. Masă, am multe numi în cap. Nu v-ați să pună numătora, v-ați să 4 ținții numiți în greacă mult tu este chiro. V-ați zic cu Aurica Piha, v-ați zic Chira Iorgoveanu Manțu, v-ați zic Hrista Lupci, v-ați să spun Alexandru Gican și m-a spus. Un armân nu este armâna mai este mare armânia este de cal și cartul iertare că n-a spus și alte numiți le-am tu minti. Încheamă masa ambițăm de la oamenii ăștia, putem să suntem și noi mai departe. Și aici sunt oameni, tu aici tu chiro, când lumea este împărțită, cât de mult în adunară, pe toți feații ei te armânami. Așa este. Ți hăristăsesc mult, ti minduierile este mult personale, ti Urnechea ta, că te ascultă și mi ciudăsesc că pare un om cu ahât puterii, ți-și cunoaște ahât ghini, doarele, căsurile, ți-a dară ghini, ți-nu dară ghini, și care va zică și la proachii dauli. Și este mare lucru, poți să aprochi și ți-a dar ghini și ți-nu dar ghini. Și zici, asta escu. Este una lecție de noi toți. Să știm să ne mutrim de alihea și să știm ți-a drăm ghini, să știm ți-nu drăm ghini. Și mi hărsește
că ved vrara ta emte armânami, emti ideea esta simtus da dun și dăm malargo țiva te alță. Așa că testa de rihață Hristosescu ti mobeti. Eu vă Hristosescu și nu agrășim că tu lumea tu care bănăm tora sinurile nu au ahăt mari simasi. Și atunci sinurile poate să vă mai duchearea noastră. Și masa sprădzăm și aici sim, atunci putem simu un coalantul, mutrea. Noi doar nu ne cunoșteam azi. Ține adusi un ninganante și coalanța arunțină mutrescu. Vrea te armânami. Ei nu cunosc cum azi. Poate lumea nu ne pistipsește. Atunci sinurul putem să-l fțem și să discuțăm calea și să ne adunăm în coalantul. Și asta este mai și prea ti limba armânească, știi cultura noastră, știi fara tu care ne amintăm. Eu vă Hristosescu că infeția este tine și mai mult că poate, nu știu, aș fu sau e că chiar vă minduiți mie că lisistul stămâna când eu simt ziua națională, mine va siu tot na una boație vârtoasă, va să spun că avem una ziua națională, este ziua mea națională, an de an va lăca tu să mi-a lasă să nu lucrez duațea, să negu acasă și să dau un cafe cu soațele mea și cu taifa mea, ca este ziua națională, lipsește să nu bânăm mult și atașiți și pisihii. Așa că trămulțaini ca onoară, că him tu stămâna când irtusim ziua națională, să nu hibar și să spunem că him armân, te-ațea că așa ne amintăm. Nu putem să alegem, nu de Dumnezeu și atunci când Dumnezeu îți dă una doară, lipsește să o tinisești doar ați de Dumnezeu și să ne andăm sincă țenu, bisi 30 de ani, când vă se uniheam cu perul cam albă și smicălisiți și vă spun că ea mi-ți ai nepoția mea armânești. Cristonica onoară și zbănăm tu agapi și tu isihii. Așa sibă. Și cu minduierile astea mult omșate, ți vin de la Maria, vă ducem și noi un sară mșată, Hristos Mântuitorilor ți și dură cu noi și azi, și doaia care hini, vă nu vedem iara, cu alte mobete și cu alte oaspe. Una sară mșată a tuturor. Hristos!